Te-ai întrebat vreodată cum e să fii tuns stând de mâini? Azi voi experimenta asta cu partenerii noștri de azi de la Shave. Peste 200.000 de bărbați se acordă 5 stele. Nu o spunem noi, o spun cei care l-au testat deja. Descoperă Shave, noua generație de aparate concepute special pentru confortul tău. Comanda acum pe shave.ro și transformă-ți rutina de dimineață. Acum dăm start la challenge. Pe dar n-am poziție, n-am poziție, mă, aceasta. N-am, stai cu Să stau aici? Putem să stai direct, mă. Că tu stai așa și n-am cum. Mai mult că nu mai pot. O să vedeți ce mi-a făcut acum. Nu prea mare încredere în el, dar vreau să fac o frizer și am zis să las... Nu mai zic că după aia dacă vede lumea că vreau să-mi fac frizer și vede cum te-am dus, zice ce pula Pe începător. Ia, cum arăt? Ce? Ia, dă, cum arăt pe cameră? Vreau să zic că ai pun comentarii frizerul bun. Stai, mă. Așa, bun. Bă! Dă lumina ta, stai. Bă, vezi că e binișor. Bă, de aici trebuia să mai mult cred, nu? Păi, da, urla răspuns tot timpul. O, că urci în sus. Bă, acceptabil să zic, dar tot o fac programare la frizer. Setul conține aparat de tuns, un cap pentru ras, asta este pentru încărcare și vine la pachet cu un cablu USB-C, două mărimi de tuns și cărticica de instrucțiuni. Așa că puneți mâna, comandați, linkul este în bio de la site. Este cel mai bun aparat, este foarte calitativ, deci nu este din plastic din ăla prost, înțelegeți? Deci foarte bun. Comandați cu cea mai mare încredere Shave. Ăsta a fost vlogul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și ne vedem la următorul videoclip.